Salutare, dragilor! Bine v-am regăsit! Azi vreau să lucrăm împreună hăinuța aceasta din imagine. Și anume, este o hăinuță pentru sezonul care urmează. Am accesorizat-o cu un guleraș, pentru că mereu am lucrat hăinuțe cu glugă și cu guleraș mai deloc. Și am zis că a sosit vremea să facem și o hăinuță cu guleraș. Am făcut cu manșete îndoite, știți motivul. Pentru că pe moment ce copilul mai crește, manșeta mai poate fi dezdoită puțin și atunci o poate purta mai multă vreme. Aici am lucrat pe raglan rotund, după cum bine vedeți. Uitați. Este un raglan rotund. Am accesorizat aici cu un șirețel pentru a putea fi adaptată mai multor vârste, adică ea se mai poate strânge, se mai poate desface după dimensiunile copilului. I-am pus și năsturei, 3 năsturei i-am făcut, adică 3 butoniere pentru năsturaș. Uitați. Pentru că ea, având șiretul acesta, nu am mai continuat cu năsturașii până jos, am vrut să facem un alt fel de model. Vedeți, deschisă, hăinuța arată așa, poate fi purtată, vă spuneam, în anotimpul care urmează. Uitați și spatele. Aici am făcut o parte de model. Dacă rămâneți aproape, o vom lucra împreună într-un tutorial pas cu pas. Așa arată ea în totalitate. Dacă vă place și dumneavoastră, vă invit să rămâneți alături. Dacă am văzut ce vom lucra împreună, acum vă prezint materialele și ustensilele necesare. Și anume, avem nevoie de fir. Eu voi lucra cu firul merinos, pus în două, este merinos baby, cel subțirel. Voi lucra pentru partea de raglan cu o croșetă numărul 3,5. Pe partea de model voi lucra cu croșeta numărul 4. Avem nevoie de forfecuță, ace și marcatori, centimetru și multă bună dispoziție și chef de lucru. Acum, cum procedăm? Vă spuneam că voi lucra un raglan pe rotund. Și atunci facem puțin spațiu aici și vin cu dimensiunile necesare. Nu știu dacă se vede chiar foarte bine. Am să încerc să las camera puțin mai în jos. Sper că n-am mișcat prea tare să vă amețesc de cap. Acum, eu pornesc de la dimensiuni, cum de altfel fac de fiecare dată. Pentru circumferința gâtului va fi nevoie de o dimensiune între 25-26, merge chiar până la 27 de centimetri. Știm cu toții că atunci când măsurăm o circumferință a gâtului trebuie să vină puțin mai lărguț acolo, adică nu chiar foarte strâns la baza gâtului. Circumferința bustului va fi între 52 și 54 de centimetri. Pe linia raglanului voi avea de la 13 până la 15 centimetri. Dacă doriți să fie o hăinuță mai largă, bineînțeles că hăinuțele acestea de toamnă se îmbracă peste alte hăinuțe de desubt și atunci va trebui cu siguranță să fie mai largă puțin decât măsoară circumferința bustului copilașului. Linia raglanului vă spuneam că este de 13 până la 15 cm. Lungimea totală va fi între 40 și 42 de centimetri. Lungimea mânecii, începând de sus de la umăr și până jos la bată care vine răsucită, va fi de 35 de centimetri, între 28 și 35 de centimetri. Adică undeva aici la 28 este lungimea totală de pe umăr și până la încheietura mâinii, dar noi avem nevoie de acel surplus care se răsucește. Grosimea mânecii va fi undeva de la între 20 și 21 de centimetri, adică mă refer aici la partea de sus. Acolo la sub braț avem nevoie de circumferința aceea a mâinii.
Acum, pornind de la această bază, vedeți, eu am făcut un mic desen aici ca să știm că este vorba despre raglanul rotund. Avem aici mânecile, spatele și partea din față care este separată în două. De aceea am scris față-față. Acum nu voi explica raglanul acesta în calcule matematice pentru că eu, mai studiind în domeniu, am descoperit că nu se poate face o împărțire corectă a raglanului rotund în cifre matematice. Și vă spun de ce. În mod normal, o împărțire a raglanului se face la 3, adică o parte din față, o parte din spate și cele două părți de mânecă se pun împreună, adică mâneca nu va fi atât de largă pe cât este partea din spate și partea din față, adică nu ne va trebui atât de multe ochiuri. Și atunci noi cumva împărțeam la 3. Așa aflam cum fac liniile raglanului. Acum, în cazul raglanului rotund, împărțirea la 3 ar veni mâneca prea mică aici, pe raglanul rotund, prea strâmtă mâneca. Și atunci eu prefer să vă explic raglanul acesta în centimetri. De aceea am vorbit despre aceste calcule. Acum să aflu câte ochiuri va fi necesare pentru circumferința aceasta de 25-26 de centimetri, îmi iau firul și croșeta și lucrez un lanț de ochiuri. La fel este valabil și în cazul dumneavoastră, doar atunci veți ști dacă faceți lanțul de ochiuri, abia atunci veți ști cum stau lucrurile, câte ochiuri vă vor fi necesare pentru acea circumferință. Și atunci, haideți să lucrăm un lanț de ochiuri și măsurăm. Haideți că lucrez separat și vin și măsor după aceea să pot și număra. Uitați, am lucrat lanțul meu. După cum bine vedeți, eu am aici 26 de centimetri. Acum, în 26 de centimetri la mine au intrat 65 de ochiuri plus 1. Deci vom lucra încă un ochi pentru margine, pentru că el se pierde. Cum procedăm? Intrăm chiar aici în primul ochi de lângă croșetă. Voi lucra pe primul rând doar piciorușe scurte. Până la final de rând va trebui să am în total 65 de piciorușe scurte. Și haideți să notăm aici. Am aflat care este numărul de ochiuri. 65 ochiuri. Am pornit de la 65 de ochiuri de lanț. Lucrez până la final de rând. Lucrați și dumneavoastră și ne revedem. Am lucrat primul rând doar în piciorușe scurte. Așa obișnuiesc de fiecare dată. Lucrez piciorușe scurte pe primul rând pentru a nu se lăbărța foarte tare aici partea aceasta. Deci nu încep cu înmulțirile fix din primul rând. Acum, trebuie să aflu cum voi face înmulțirile, adică câte înmulțiri pot eu face pe raglanul acesta. Fiind un raglan rotund, nu avem doar acele 4 linii ale raglanului și vom înmulți doar pe ele. Aici stau lucrurile cu totul diferit. Acum, eu pornesc de la acest număr de ochiuri și anume 65. Vreau să fac 12 înmulțiri. N-am zis bine. Deci voi avea 12 înmulțiri. Acum facem așa. 65 împărțit la 12 și aflu
care este ochiul în care voi înmulți. Pentru că dacă ziceam 65 ori 12 ne rezulta cu totul altceva. Deci 65 împărțit la 12 ne rezultă 5. Luăm numărul întreg de 5. Acum, deci am aflat cum fac înmulțirile. Lucrez 4 ochiuri, iar în ochiul cu numărul 5 înmulțesc 4 ochiuri, în 5 fac înmulțire. Și așa voi avea 12 înmulțiri. Dumneavoastră, dacă vreți să faceți mai multe sau mai puține, calculați numărul total al ochiurilor, vedeți câte înmulțiri vreți să faceți, dacă vreți să faceți 10, de altfel dacă vreți să faceți 8, fiecare cum dorește. Eu am zis 12, acum v-am spus, voi lucra 4 ochiuri, iar în ochiul cu numărul 5 înmulțesc. Acum dacă facem așa un calcul, vă spuneam, ar trebui să facem astfel. 65 plus 12, adică înmulțirile de pe primul rând, ne rezultă 77 de ochiuri. Adică după prima înmulțire noi obținem 77 de ochiuri. Mergem în următorul rând cu înmulțiri. 77 plus 12. Ne rezultă 89 de ochiuri. Mai venim încă o dată și facem 89 plus 12. Acum 89 plus 12 ne rezultă 101. Vedeți? Iată așa, aflăm tot timpul la câte ochiuri vin înmulțite, adică după fiecare rând, care este cifra. Noi vom înmulți, vă spuneam că mă ghidez după faptul că urmez în totalitate centimetri pe care îi am. Nu vreau să fac un raglan calculat în calcule matematice. Deci eu merg după centimetrii mei pentru a fi mai simplu. Și atunci v-am spus. Aflu așa numărul ochiurilor pe parcurs. Mai măsor cu centimetrul, văd linia raglanului este foarte importantă aici. În creșterea asta, adică în înmulțirile astea, este foarte importantă linia raglanului. Adică eu când ajung aici la cifra aceasta, între 13 și 15 cm, măsurând cu centimetru, văd câte rânduri de înmulțire cu înmulțiri am făcut și așa voi ști care îmi este numărul total de ochiuri de aici, de la partea de raglan, și abia atunci vom face calculele matematice. Abia atunci vom ști cum facem împărțirea și cum distribuim ochiurile pentru fiecare parte. Din spate, mânecă, partea din față, cea de-a doua parte din față, mâneca. Până atunci, noi mergem la lucru și haideți să lucrăm împreună. Deci, așa voi proceda. Acum, raglanul se lucrează în piciorușe duble reduse, HDC. Aici am făcut un singur ochi de lanț după primul rând. Iau jeteul și chiar aici, în primul ochi de lângă croșetă, voi lucra primul picioruș dublu redus. Deci, piciorușul dublu redus. Luăm jeteu, intrăm în ochiul anterior, tragem bucla, avem 3 pe croșetă, le închidem împreună. Deci am lucrat 2 piciorușe duble reduse, lucrăm și pe cel cu numărul 3, piciorușul cu numărul 4. Mai departe, în ochiul cu numărul
5, am stabilit că facem înmulțirea. Deci aici, la 4 ochiuri lucrate, în ochiul cu numărul 5, lucrăm o înmulțire. Acum, în ochiul cu numărul 5, lucrăm 2 piciorușe duble reduse. Și iată așa, am făcut prima înmulțire. Merg mai departe, lucrez alte 4 piciorușe duble reduse. 2, 3, 4. Iar în ochiul cu numărul 5 efectuez din nou o altă înmulțire, cea de-a doua. Merg mai departe. 1, 2, 3, 4. În ochiul cu numărul 5 lucrez cea de-a treia înmulțire. 1, 2, 3, 4. Ups, am scăpat puțin aici. 4. În ochiul cu numărul 5 facem cea de-a patra înmulțire. Mai departe. 1, 2, 3, 4. În ochiul cu numărul 5 facem cea de-a cincea înmulțire. Vedeți, 4 lucrate, în ochiul cu numărul 5, înmulțirea. 1, 2, 3, 4. Cea de-a șasea înmulțire. 1, 2, 3, 4. În ochiul cu numărul 5, înmulțirea cu numărul 7. 1, 2, 3, 4. În ochiul cu numărul 5, lucrăm înmulțirea cu numărul 8. Mai departe. 1, 2, 3, 4. În ochiul cu numărul 5 lucrăm cea de-a noua înmulțire. 1, 2, 3, 4. Facem și cea de-a 10-a înmulțire în ochiul cu numărul 5. Și mergem mai departe. 1, 2, 3, 4. În ochiul cu numărul 5 facem cea de-a 11-a înmulțire. Mergem mai departe. 1, 2, 3, 4. În ochiul cu numărul 5 facem cea de-a 12 înmulțire. Și acum trebuie să ne mai rămână 4 ochiuri. Vedeți? 1, 2, 3, 4. Haideți să vedem. 1, 2, 3, 4. Pentru că am avut 65 de ochiuri, după cum bine știți. Uitați, acum, dacă eu așez raglanul meu așa, vedeți că el prinde formă rotundă. Uitați. Acum urmează să lucrăm un alt rând. Deci am făcut aici un ochi de lanț, cum vedeți, întorc, iau jeteu
Și acum voi lucra pe acest rând toate ochiurile așa cum se găsesc. Deci în rândul 2 nu înmulțesc. Bine, scoatem din calcul primul rând acesta cu piciorușe scurte. Primul rând a fost acesta cu înmulțirile, cel de-al doilea. Deci pe cel cu piciorușe scurte nu îl numărăm. Pe rândul 2 facem doar piciorușe duble reduse până la final de rând. Așa vom avea tot timpul. Un rând de înmulțire, un rând liber, un rând de înmulțire, un rând liber. După aceea vom merge mai departe. Noi acum, vedeți, am făcut 65 plus 12 ochiuri înmulțite. Am ajuns la cifra de 77 de ochiuri. În următorul rând înmulțim din nou alte 12 ochiuri, dar vom face așa în următorul rând. Pentru că am avut deja un rând de înmulțire, în următorul rând vom avea 5 ochiuri lucrate, iar în ochiul cu numărul 6 înmulțim. Și tot timpul va fi așa. La următorul rând vom avea 6 ochiuri lucrate, iar în ochiul cu numărul 7 înmulțim. Haideți că lucrez rândul acesta singură și revin după aceea să vedem. Am revenit, am lucrat rândul acesta liber, adică cu toate ochiurile așa cum se găsesc. Am lucrat aici ochiul de lanț, acum iau jeteu și voi lucra 1, 2, 3, 4, 5, după cum spuneam. Lucrez 5, iar în ochiul cu numărul 6 voi face înmulțirea. Și haideți să lucrăm prima înmulțire. Mai departe, 1, 2, 3, 4, 5. În ochiul cu numărul 7 efectuăm înmulțirea. Și tot așa vom lucra pe tot acest rând până la final. Am ajuns aici la ultima înmulțire de pe rândul 3, cum ar veni. Am primul rând cu înmulțire, următorul a fost liber, rândul 3. Acum, după cum bine vedeți, mai am 4 ochiuri. Eu aici aș fi putut avea un singur ochi de margine, știți? Ochiul acesta lucrat de margine. Dar am preferat ca să las și aceste 3 rânduri și veți vedea de ce. Aceste 3 rânduri, eu le voi, 3 ochiuri, nu rânduri, scuzați, le voi calcula acolo, ca și suprapunere, la partea din față. Acum va trebui să lucrez o butonieră, de aceea am revenit aici. O lucrez chiar după înmulțire. Uitați, voi lucra 2 ochiuri de lanț, depășesc 2 ochiuri de lanț, lucrez în următorul, adică în ochiul cu numărul 3, un picioruș dublu redus, iar în ultimul ochi un alt picioruș dublu redus. Și vedeți, aici, pe aceste 4 ochiuri, eu am făcut butoniera, după cum vă și spuneam de altfel, de aceea am lăsat aceste 4 ochiuri aici în margine. Dumneavoastră, când calculați, puteți să le scoateți, adică după cea de-a 12-a înmulțire, dacă veți înmulți de 12 ori ca și mine, puteți lăsa un singur ochi, dacă doriți. Eu am lăsat 4. Haideți să mergem mai departe. Acum, de aici, din primul ochi, vom lucra un picioruș dublu redus. Lucrez în ochiul cu numărul 2, cel de-al doilea picioruș dublu redus, iar aici, la butonieră, voi lucra 2 piciorușe duble reduse pentru a recupera aceste 2 ochiuri pe care eu le-am depășit. Uitați, pentru a rămâne cu același număr de ochiuri. Merg mai departe pe tot parcursul rândului, lucrând piciorușe duble reduse până la final de rând, pentru că acesta este un rând fără înmulțire. Acum, dacă ați văzut tehnica de lucru, am explicat și cum am lucrat butoniera. Dragilor, mai departe lucrăm astfel cum am explicat. Un rând
cu o înmulțire, adică dacă în rândul 2 au fost 5 ochiuri și înmulțirea în ochiul cu numărul 6, în rândul 3 v-am explicat, în rândul 3 de înmulțire. Vor fi 6 ochiuri, în ochiul cu numărul 7 înmulțim tot așa. În rândul 4 vor fi 7 ochiuri, în ochiul cu numărul 8 înmulțim. Și mergem înmulțind astfel până ajungem la înălțimea dorită aici pe linia raglanului. Uitați, dacă eu îndoie așa lucrul meu, veți vedea că raglanul prinde formă. Măsurăm de aici. Vedeți? Până la acest moment eu am 3 cm pe linia raglanului. Va trebui să lucrez până acolo unde ajung la 13, 14, chiar până la 15 cm. Vă doresc mult spor și dumneavoastră și haideți că lucrăm separat. Revin după aceea. Am terminat de lucrat raglanul, adică mai exact am terminat de făcut înmulțirile. Am tot înmulțit până aici, după cum bine vedeți. Și haideți să măsurăm. O să vă zic exact și câte rânduri cu înmulțire am avut. Uitați, eu am 14 cm aici pe linia raglanului, ceea ce este ideal. Așa aveam nevoie, între 13 și 15 cm. Acum, am 8 rânduri cu înmulțiri. Eu am ajuns aici la un total de 161 de ochiuri. Dacă am 8 rânduri de înmulțiri și am pornit de la 65 de ochiuri, deci am pornit cu 65 de ochiuri, după cum bine știm, și am înmulțit pe 8 rânduri, atunci rezultatul meu final este de 161 de ochiuri. Acum, vă spuneam că eu voi distribui ochiurile pentru raglanul meu, măsurând în centimetri, pentru că așa este cel mai bine. Uitați, eu am nevoie de o circumferință a bustului de între 52 și 54 de centimetri. Deci undeva aici, la 26 de centimetri, ar trebui să vină la mine partea din față. Vedeți că fața o avem separată în două, iar partea din spate, la fel, 26 de centimetri și ne rezultă circumferința de 52 de centimetri. Acum, pentru mânecă, vă spuneam că îmi sunt necesari 10 centimetri, adică am nevoie de o circumferință de 20-21 de centimetri aici, la grosimea mâinii, adică aici la sub braț mă refer. Știți? Circumferința aceea de acolo. Acum dacă măsor în centimetri, haideți să vedem câte ochiuri am eu în 10 centimetri. Uitați, așez centimetrul așa aici și numărăm 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18 ochiuri eu am în 10 centimetri. Deci aș avea nevoie de 36 de ochiuri aici, în zona aceasta la mânecuță. Deci dacă facem 36 plus 36, ne rezultă multe ochiuri. Deci noi nu vom mai rămâne cu circumferința aceasta de aici a bustului. După cum vă spuneam eu că raglanul acesta este foarte greu de împărțit în calcule matematice aici. Și atunci, de aceea eu prefer să vă explic cu centimetru, pentru că vă poate ajuta pe dumneavoastră mult mai bine. Cum procedez? Știți că la închiderea fiecărui raglan, eu fac aici la sub braț un lanț de câteva ochiuri. În cazul acestui raglan, voi face maxim 3 ochiuri, 2-3 ochiuri aici la prindere. Și acum, dacă am 161 de ochiuri, cum le împart în așa mod încât mie să-mi rămână o mânecă de 21 de centimetri, iar aici, în jurul bustului, să am o circumferință de 52-54 de centimetri. Iată că voi face astfel. Am adus din nou foaia, deci noi pornim de la
cifra de 161 de ochiuri. Acesta este totalul meu de aici, de la partea de jos. Acum facem așa. Eu zic că, având nevoie de 36 de ochiuri aici, pe zona de mânecă, deci las câte 30 de ochiuri pentru mânecă, 30 ochiuri. Un total de 60 de ochiuri, ambele mâneci. Mâneci. Acum ne rămân fix 101 ochiuri. Deci din 161 scad 60 și rămân 101 ochiuri. Acum, pe acestea 101 le vom împărți pentru partea din față și partea din spate. Cum știți că la partea din față, vedeți, am butoniere aici, vedeți, vine puțin suprapus. 4 ochiuri ne trebuie pentru suprapunere. Vedeți că între timp eu am mai lucrat o butonieră, nu știu dacă s-a văzut. Am aici primul năsturaș, cel de-al doilea și mai urmează încă unul pe toată jacheta. Acum vă spuneam că procedăm astfel. Așa vine aranjat raglanul după ce eu am făcut această suprapunere de 4 ochiuri aici. Deci dacă din 101 ochiuri eu am nevoie, deci ar trebui să le împart în mod egal și ar veni 50 cu 51 de ochiuri. Eu acum pentru partea din față nu pot rezerva fix cât rezerv pentru partea din spate, că vă spuneam am suprapunerea. Și atunci zic așa, rezervăm 48 de ochiuri pentru partea din spate. Dacă vedeți aici mult scris, să știți că eu am notat rândurile, a fost mai ușor pentru mine. Așa este și pentru dumneavoastră, dacă le notați, dacă nu, dacă folosiți numărătorul, atunci tot acolo ajungeți. Deci rezerv 48 de ochiuri pentru partea din spate și facem 101 minus 48. Deci 101 minus 48, vă spuneam. Scoatem ochiurile acestea pe care le-am pus în spate. Și ne rezultă, haideți să facem 101 minus 48, ne rezultă 53 de ochiuri. Acum, am stabilit și pentru partea din față ne rămân 53 de ochiuri. Vedeți, și am făcut și suprapunerea. De aceea eu v-am spus că aici voi lăsa acele 4 ochiuri. Puteam, cum v-am zis, puteam să fac strict cele 12 înmulțiri, iar pe ambele laturi de margine, adică și aici și aici, puteam să am câte un singur ochi și deci 2 ochiuri se excludeau din start. N-am vrut să le scot pentru că știam că aici, pe partea din față, eu am nevoie de suprapunere. Dumneavoastră vă puteți calcula, dacă chiar doriți în calcule matematice așa ca la sânge, vă puteți calcula cu strictețe și atunci totul este perfect. Deci și la mine, după cum vedeți, raglanul se așează foarte frumos. Uitați, nu am umerii aceia ieșiți prea evidențiați, adică umărul acela ridicat în sus. Eu zic că se așează foarte, foarte frumos. Zic că l-am făcut foarte bine și așa din centimetru, măsurând cu centimetru. Vă spuneam, cel mai important la noi este centimetru. Și calculele matematice fac treabă bună, dar cu centimetru nu ne vom înșela niciodată. De aceea vă spun, când aveți de luat măsurători, centimetrul ne ajută foarte mult. Ne măsurăm absolut orice parte a corpului și așa vom ști să ne lucrăm hăinuțele potrivite. De aceea vă spun și cele care lucrați pe comandă, cereți dimensiuni clare. Lucrăm noi și după tabelele acelea orientative, dar dimensiunile clare ne ajută foarte, foarte bine să știm exact cum am pornit croiul hăinuței pe care urmează să o lucrăm.
Acum, eu îmi marchez aici număr și marchez. La fel veți face și dumneavoastră și nu vă țin aici, îmi marchez singură și revin după aceea să vedeți ce avem de făcut în continuare. Am marcat lucrul meu, acum lucrez un ochi de lanț aici, vedeți, la început de rând și mergem mai departe cu lucrul. Aici am un mic capăt de ață ascuns pentru că s-au terminat cele două gheme. Haideți. Deci lucrez 1, 2, 3, ei, da, ce scapă, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, încă o dată că nu s-a prins chiar bine, și aici în locul marcatorului am ochiul cu numărul 26. Știți că pentru față, pentru ambele părți din față avem 53 de ochiuri. Pe o parte lucrez 26, iar pe cealaltă 27. Acum voi lucra aici două ochiuri de lanț, cum vă spuneam, pentru lejeritatea aceea la sub braț. Haideți să zic să facem 3, că nu o fi foc. 3 ochiuri de lanț, scot celălalt marcator, merg pe toată lungimea mânecii, scot următorul marcator, iar aici în ochiul acesta îmi iau jeteu și aici fac prinderea. Lucrez primul picioruș dublu redus. Acum merg mai departe și lucrez ochiurile rezervate pentru partea din spate, până acolo unde ajung la următorul marcator. Am lucrat până la următorul marcator. Uitați, aici este el, îl scot, lucrez ultimul ochi aici și acum lucrez din nou cele 3 ochiuri de lanț, lejeritate de la sub braț. Scot următorul marcator și aici, în ochiul acesta, lucrez un picioruș dublu redus. Merg mai departe cu ochiurile până la final de rând. Va trebui ca aici să am 27 de ochiuri. Le lucrez și le număr și ne reîntâlnim. Am ajuns la final de rând. Acum am lucrat ochiul de lanț și mă întorc din nou lucrând un picioruș dublu redus. 2 piciorușe duble reduse. Iar aici, pe rândul acesta, eu am nevoie de o înmulțire. Vreau ca hăinuța mea să prindă ușor volum de aici mai în jos. Și acum, deci am făcut pentru început 2 ochiuri. Primul este cel de margine pe care nu îl calculez, iar cel de-al doilea l-am lucrat. Acum în ochiul cu numărul 3 voi lucra o înmulțire. Mai departe lucrez un picioruș dublu redus, în următorul ochi o înmulțire. Doar aici, la ochiul din margine, la ambele margini, avem câte 2 ochiuri, pentru că v-am zis, nu vreau să fac înmulțire chiar lângă ochiul din margine.
Mai departe, mergem așa pe tot acest rând, lucrând un picioruș dublu redus. În cel de-al doilea lucrăm o înmulțire, adică două ochiuri în același loc. Mai departe, 1, o înmulțire, 1, o înmulțire. Lucrăm așa, roată, și inclusiv aici, pe lanțul acesta de 3 ochiuri. Și ne revedem la final. Am ajuns la final de rând, înmulțind. Adică la un ochi lucrat, următorul l-am înmulțit. Acum lucrăm aici un ochi de lanț, ne întoarcem pe partea din spate, vom lucra piciorușe duble reduse și pe partea aceasta, pe tot acest rând, vom lucra la fel. De-a roată vom lucra picioruș dublu redus, fără înmulțiri, fără absolut nimic. Atâtea ochiuri câte avem, atâtea piciorușe duble vom lucra pe tot parcursul acestui rând și ne revedem după aceea. Am terminat și rândul de pe spate de lucrat. Acum am ajuns aici pe fața lucrului, după cum bine vedeți. Întorc și vom începe a lucra modelul. Am mai făcut acel rând pe spate pentru că nu voiam ca modelul să înceapă din rândul din spate. Uitați, îmi pun croșeta numărul 4. Am spus că modelul îl voi lucra cu numărul 4 și haideți să începem. Deci, în primul ochi de aici, din margine, vom face tot timpul un picioruș scurt. La fel și pe marginea cealaltă. Acum, nu iau jeteu. Depășesc un spațiu. În spațiul cu numărul 2 voi lucra un picioruș scurt și un picioruș dublu. Ambele în același ochi. Mai departe depășesc un spațiu. În următorul lucrez un picioruș scurt, un picioruș dublu. Ambele în același ochi. Depășim, intrăm în ochiul cu numărul 2, lucrăm un picioruș scurt, un picioruș dublu, ambele în același ochi. Depășim, lucrăm un picioruș scurt, un picioruș dublu. Nu știu dacă ați văzut, eu încărcasem la mine pe canal doar partea de raglan. Pentru că a fost o greșeală de editare, dacă v-ați uitat, am văzut că a fost vizibil, avea peste 150 de vizualizări, dar nu contează, am preferat să-l scot pentru că era o greșeală de editare și nu am prins exact o mică parte din explicație acolo și atunci am zis să nu vă încurc pe dumneavoastră atunci când veți privi sau poate veți vrea să lucrați după acel raglan. Acum aici am explicat cap-coadă fără întrerupere și nu va mai fi nicio problemă. Adică vă puteți lua în totalitate după calculul acestui raglan și pentru că am prins toată explicația. Uneori la editat este puțin mai greu pentru mine ca și începătoare și se întâmplă să scot o mică parte de acolo care este necesară ca și explicație, dar se întâmplă să o scot. Și atunci am vrut să vă spun de ce nu veți mai găsi raglanul acela, dar vă puteți lua în totalitate după acesta. Vedeți, eu continui cu modelul, depășesc un ochi, în următorul lucrez un picioruș scurt, un picioruș dublu și tot așa voi proceda până la final de rând. Să nu aveți impresia că dacă aici vine, vedeți, s-a încrețit puțin, atunci la final ați văzut că noi aici avem un șiret pe partea aceasta și strângem cu șiretul, iar modelul se va aranja destul de bine pe copilaș. Eu l-am lucrat și este probat pe o fetiță și se așează foarte, foarte bine. Haideți să mergem cu tot acest rând și ne revedem pentru rândul 2 de model. Am ajuns aici spre final de rând. Vedeți, mai am doar două ochiuri. Primul îl depășim, următorul
îl lucrăm în picioruș scurt. Așa am stabilit noi că vom avea pe margine să ne iasă marginile frumoase tot timpul. Acum întoarcem și lucrăm din nou aici piciorușul scurt. Depășim un ochi, în ochiul cu numărul 2 vom lucra un picioruș scurt, un picioruș dublu. Mai departe, vedeți, depășim primul ochi, în ochiul cu numărul 2 lucrăm piciorușul scurt, piciorușul dublu și tot așa vom face până la final de rând și până la final de proiect de altfel. Haideți să mai facem o dată de 2 ori. Deci depășim un ochi, în ochiul cu numărul 2 lucrăm piciorușul scurt și piciorușul dublu. Depășim un ochi, în ochiul cu numărul 2, picioruș scurt, picioruș dublu. Și iată, așa se formează modelul. Vedeți? Acum, așa, mergem până la final de proiect, vă spuneam. Avem, adică în cazul meu, vor fi, lungimea totală era de 40, între 40 și 42 de centimetri. Eu voi lucra așa până ajung jos, nu mai facem înmulțiri, nu mai avem de făcut absolut nimic. Și ne revedem după aceea pentru a lucra mâneca împreună și gulerașul. Spor la treabă, dragilor! Ne revedem când mă apropii de final, acolo la partea de jos. Drăguților, am revenit. Eu am lucrat lungimea mea necesară. Uitați, dacă mă iau să măsor de aici, începând de la umăr, sper să se vadă. Așa. Uitați, am 41 de centimetri în total. Mai lucrez, am lucrat între timp și o mânecuță. Uitați, mai lucrez un rând aici, cum am lucrat cu roz. O să lucrez și la partea de jos, dar a trebuit mai întâi să prelucrez ambele margini cu un rând de picioruș scurt și după aceea, la partea de jos, voi lucra un rând cu roz ca acolo. Acum, să măsurăm și mânecuța, să vedeți. Uitați, am 27 de centimetri, așa, îndoit. Dacă desfac, știți că eu aveam nevoie de 28 de centimetri, dacă desfac, va fi suficient și jachetica aceasta poate fi purtată mai mult timp de fetița pentru care o lucrați, pentru că, între timp, ea se poate desdoi aici, se desface manșeta. Mai departe, vom face mânecuța. Vom lucra împreună mânecuța acum. Și haideți să ne luăm croșeta, firul și să-i dăm drumul la treabă. Vă spuneam că lucrăm mânecuța. Acum intrăm cu croșeta aici, vedeți? Fix aici în mijloc. Vom lucra două ochiuri de lanț, ca fiind începutul meu de rând. Depășesc un ochi, în ochiul cu numărul 2 voi lucra un picioruș scurt și un picioruș dublu. Depășesc un ochi, în următorul ochi lucrez un picioruș scurt și un picioruș dublu. Mai departe depășim un ochi, lucrăm în ochiul cu numărul 2 un picioruș scurt și un picioruș dublu. Vom merge așa, roată. Va trebui la final să avem 16 secvențe din acestea cu un picioruș dublu și unul scurt. Un picioruș scurt și unul dublu. Deci 16 secvențe. Haideți că ne întâlnim la final de rând. Am lucrat cele 16 secvențe de model. Acum venim aici, în cele două ochiuri de lanț lucrate la început, ne prindem printr-un ochi alunecat, lucrăm din nou două ochiuri de lanț, răsucim și mergem cu lucru pe partea din spate. Și uitați, acum prima secvență va fi aici, nu aici, aici. Deci depășim un ochi,
în ochiul cu numărul 2. Va fi prima secvență lucrată. Mergem în următoarea, deci depășim un ochi, în următorul lucrăm un picioruș scurt, un picioruș dublu. Mai departe, mergem la cea de-a treia secvență, lucrăm un picioruș scurt, un picioruș dublu, la următoarea, un picioruș scurt, un picioruș dublu. Am lucrat până la acest moment 4. Mergem în cea de-a cincea, lucrăm un picioruș scurt, unul dublu, depășim un ochi, mergem în secvența cu numărul 6, un picioruș scurt, unul dublu, 7, un picioruș scurt, unul dublu, 8, un picioruș scurt, unul dublu, 9, un picioruș scurt, 1 dublu, 10, un picioruș scurt, 1 dublu, 11, un picioruș scurt, 1 dublu, 12, picioruș scurt, picioruș dublu, 13, picioruș scurt, picioruș dublu, cred că am și ieșit din cadru de altfel, 14, picioruș scurt, picioruș dublu, 15, picioruș scurt, picioruș dublu și secvența cu numărul 16. Aici vedeți, depășim ochiul, în ultimul lucrăm un picioruș scurt, 1 dublu. Ațele acestea le ascundem la final. Venim aici la cele două ochiuri de lanț lucrate, vedeți? Intrăm sub ele, închidem printr-un ochi alunecat, lucrăm din nou două ochiuri de lanț și întoarcem lucrul. Acum vom lucra un rând pe față din nou, respectând cele 16 secvențe de model, adică în total vom avea 32 de ochiuri și după aceea un rând pe față, unul pe spate, unul pe față, unul pe spate, alternând așa până ajungem la lungimea dorită. Și aceasta este și mânecuța. Haideți că imediat vom începe, eu îmi termin de lucra mâneca și după aceea ne reîntâlnim pentru a lucra gulerașul. Am finalizat și mânecuța, cea de-a doua mânecuță, pe care ați văzut. Am început-o împreună. Uitați, acum dacă măsor, voi pune să măsor aici centimetru. Uitați, eu am 26, aproape 27 centimetri. Vedeți? Dacă desfac, se duce până la 32 de centimetri. Acum, vedeți, pentru asta este manșeta aceasta folositoare, că mai putem desface pe parcurs. Acum eu am prins și năstura și aici. Știți, am făcut butonierele împreună și am pus și șnurulețul din talie chiar. Acum, noi mai aici sub bust, nu vine chiar în talie. Acum, haideți să vedeți cum am făcut șnurulețul. O să vă fac și dumneavoastră o probă aici. Uitați, lăsăm un capăt mai mare de ață, în jur la 2 metri, așa să zic, cu aproximație. Deșirăm așa mai multă ață, ca să ne ajungă, să fie suficient. Și procedăm astfel. Uitați, fac aici bucla de început și voi lucra un ochi de lanț. Mai departe, vedeți, firul pe care l-am lăsat, îl țin aici, pe deget. Deci, firul din care lucrez, îl am răsucit pe deget ca de obicei. Știți cum luăm firul așa. Iar aici, jos, am firul acesta pe care l-am deșirat și l-am trecut în partea mea dreaptă, pentru că celălalt fir vine din stânga. Vedeți, am dat pur și simplu așa o buclă pe croșetă. Iau jeteu și trec prin ambele bucle și le lucrez. Din nou, aduc firul acesta de jos pe croșetă, am două bucle,
la acest moment, iau jeteu și le lucrez. Încă o dată. Dau firul, lucrez ambele bucle împreună, vedeți? Deci ochiul care rămâne aici pe croșetă, mai dau firul de jos, iau buclă din firul de aici de sus, uite, jeteu de fapt, și trec prin ambele bucle și îmi rezultă acest șnuruleț extrem de frumos. Singura mențiune este ca dumneavoastră să țineți aici firul, uitați, să fie la aceeași lărgime cu bucla existentă deja pe croșetă, să nu fie mai strâmt sau mai larg, pentru ca acest șnuruleț să vă iasă așa uniform. Uitați, aducem mereu bucla aceasta și lucrăm șnurulețul. Vedeți, pe partea aceasta din față el arată așa, iar pe partea din spate arată astfel. Foarte, foarte frumos este. Aici prins, vedeți cum arată. Veți lucra în jur de 1 metru. Dacă noi aici avem 50 de centimetri în talie, la buz de fapt, sau tot vorbesc de talie, sunt obișnuită cu hăinuțele acelea mai jos, care pornesc cu pliuri sau... Uitați, aici, neîntins, noi am avut 50-52, vedeți? 25, acum strâns. Chiar până la 54 merge aici. Când lucram mâneca, cred că trebuie să vă zic acest aspect, bănuiesc că am omis. Când lucram mâneca, știți că noi am lăsat 30 de ochiuri pentru ambele mâneci. Când am lucrat, eu nu știu dacă v-am zis, v-am spus doar că facem 16 secvențe, adică 32 de ochiuri am obținut. Dacă noi aveam doar 30, știți că am pus aici la sub braț acele 3 ochiuri de lanț și de acolo primul ochi este acela care l-ați văzut dumneavoastră că am lucrat 2 ochiuri de lanț din el pentru înălțimea fiecărui rând, aici când tot întorceam, iar cele 2 ochiuri de acolo au rezultat, ca să nu aveți cumva o nelămurire și să ziceți de unde au apărut acele 2 ochiuri. De acolo erau. Uitați, așa arată hăinuța mea până la acest moment. Mie îmi place foarte mult. Ar putea fi lăsată și așa. Uitați, nu arată deloc aici. Puteam face o bordură din aceasta cu roz și aici sus și putea rămâne pur și simplu așa. Nu arată deloc rău nici așa. Dar eu vreau să o fac cu guleraș. Ca aici, cum v-am explicat aici, vedeți? Și acum urmează să lucrăm și gulerașul împreună. Stați aproape și îl lucrăm și pe el. Acum haideți să lucrăm gulerașul. Desfacem aici primul năsturaș. Dumneavoastră cred că nu o să-i puneți înainte de a lucra gulerașul. Eu i-am prins deja pentru a vedea pentru a vă arăta cum arată aici partea aceasta de la gât, adică în ideea că ați putea lăsa și așa, doar dacă mai faceți un rând cu acea culoare deschisă, dacă o să lucrați ca și mine cu 2 culori, dacă nu, puteți face dintr-o singură culoare, pur și simplu nu e nicio problemă. Acum, haideți să începem. Deci eu voi începe de aici, din partea din spate, de pe dosul lucrului, cum ar veni, pentru că gulerașul meu vine îndoit și o să se vadă primul rând aici. Haideți să lăsăm 1, 2, 3, 4 și în ochiul cu numărul 5 vom băga croșeta. Tragem aici dar mai înainte o să fac o buclă pentru că aș vrea să fie mai rezistent aici, să rămână rezistent. Ața. Uitați, fac o buclă așa și lucrez în fiecare ochi de aici câte un picioruș scurt. Uitați, merg în cerc până în celălalt capăt, înainte cu 4 ochiuri, adică ați văzut, dacă aici am lăsat 4 ochiuri, 4 ochiuri voi lăsa și în partea cealaltă și merg cu piciorușe scurte pe tot acest rând. Haideți să le lucrăm separat pentru a nu lungi eu foarte tare acest tutorial și ne revedem după primul rând. Am ajuns aici spre final de rând, vă spuneam că voi lăsa și aici 4 ochiuri nelucrate
lucrez un ochi de lanț, întorc și voi lucra. Aici, în primul rând, voi lucra 2 piciorușe scurte în primul ochi, nu în primul rând, scuzați. În primul ochi, 2 piciorușe scurte. Apoi merg cu piciorușe scurte pe tot parcursul rândului până în celălalt colț și acolo voi lucra la fel. În ultimul ochi, 2 piciorușe scurte. Vedeți? Haideți să lucrăm separat și ne reîntâlnim. Am ajuns aici spre final, vedeți, mai am un singur ochi aici și aici, vă spuneam, voi face o înmulțire, adică lucrez 2 piciorușe scurte în același ochi, vedeți? Acum vom întoarce, lucrăm un ochi de lanț și întoarcem. Eu vă rog să mă scuzați pentru gălăgia care se tot aude pe tutorialele mele, nu știu dacă am zis vreodată, eu locuiesc la bloc și aici parcă atunci când încep a filma un tutorial, încep toate zgomotele din lume. De multe ori nici nu știu dacă se aude și la dumneavoastră și mă simt așa oarecum. Haideți acum lucrăm pe tot acest rând, doar piciorușe scurte în fiecare ochi până la final de rând. Și ne revedem la următorul rând. Deci ați văzut, am avut un rând cu înmulțire, acum avem un rând pur și simplu. Am lucrat și rândul 3. Uitați, acum dacă așez așa, am închis năsturașul ca să puteți vedea. Vedeți, gulerul meu începe să prindă formă. Dar haideți să mergem mai departe în rândul 4. Și vom lucra aici ochiul de lanț. Mai lucrăm și rândul 4, tot în picioruș scurt. Mai adăugăm aici, în primul ochi, facem încă o înmulțire, adică 2 piciorușe scurte în primul ochi. Mergem pe tot parcursul rândului, lucrând doar piciorușe scurte și în cealaltă parte, aici, în celălalt colț, am vrut să spun, la ultimul ochi mai facem o înmulțire. Deci lucrați așa pur și simplu toate ochiurile așa cum ele vin, doar pe primele ochiuri din ambele părți facem o înmulțire. Uitați. Și ne revedem pur și simplu în rândul 5. Am ajuns la final de rând aici, mai am ultimul ochi în care voi înmulți, vă spuneam, pentru că și în partea cealaltă am înmulțit. Deci, în ultimul ochi lucrăm 2 piciorușe scurte. Facem un ochi de lanț, întoarcem și acum, în primul ochi, lucrăm un picioruș scurt. Eu schimb numărul croșetei cu care am lucrat întreg modelul. Știți că am lucrat cu numărul 4. Și haideți, depășim un ochi. În ochiul cu numărul 2 voi lucra un picioruș scurt, un picioruș dublu. Vedeți că am început cu modelul de aici, de la partea din spate, pentru că gulerul venind răsucit, noi avem modelul aici, pe partea din interior avem fața lucrului și aici avem spatele lucrului. Deci să fiți și dumneavoastră atente cum așezați modelul. Aici depășim din nou un ochi, în ochiul cu numărul 2, picioruș scurt și picioruș dublu. Uitați. Depășim un ochi, lucrăm un picioruș scurt, un picioruș dublu. Depășim un ochi, din nou, un picioruș scurt, un picioruș dublu în același spațiu. Nu știu dacă se vede foarte bine, dar eu sper să se vadă. Vedeți? Din nou, depășim un ochi, în următorul picioruș scurt, picioruș dublu în același spațiu. Vom lucra așa pe tot rândul. Apoi mai lucrăm asemănător, fără a mai înmulți nimic. Deci am făcut, am dat o formă a colțului aici, vedeți, a gulerașului.
este suficient. Mai lucrăm așa alte 4, 5, chiar până la 6 rânduri de model, câte vă doriți dumneavoastră, cât doriți să fie de lat. Eu lucrez separat câteva rânduri de model și revin să vă arăt la câte rânduri am lucrat și cum arată. Am revenit pentru un mic detaliu. Eu am lucrat, uitați, 6 rânduri de model, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Acum voi lucra și rândul cu numărul 7, dar am vrut să vă arăt aici că schimb culoarea și iată, când avem așa ultimele ochiuri aici pe croșetă, nu le-am mai închis cu aceeași ață cum ar fi trebuit în mod normal. Schimb acum culoarea, uitați, așa, lucrez ochiul de lanț și acum mă întorc și lucrez ultimul rând al modelului. Îmi aduc cu mine în spate aici și ața aceasta și o țin în lucru. Lucrez la primul ochi ca în mod obișnuit un picioruș scurt. Aici tragem puțin de ață și pe aceasta o ascundem cu croșeta sau acul de cusut. Depășim un ochi, iar în ochiul cu numărul 2, vedeți, lucrez piciorușul scurt și piciorușul dublu. Să aveți grijă ca și ultimul rând de model aici, dacă schimbați și dumneavoastră culoarea, să fie la fel în interior, adică vedeți cum vine gulerașul îndoit să vină pe față. Dacă o puneți de aici, uitați, arată modelul pe spatele lucrului cum ar veni. Haideți să mergem mai departe, un picioruș scurt, unul dublu, deci lucrăm așa, depășind un ochi de lanț, un ochi din rândul anterior, în ochiul cu numărul 2, piciorușul scurt și un picioruș dublu. Și lucrăm așa până la final de rând și cu această culoare. Am terminat gulerașul, după cum vedeți, așa arată el. Uitați, am format aici puțin colț. Dacă dumneavoastră doriți să vină mai rotund, atunci nu mai faceți acea înmulțire aici, dar acele două rânduri de înmulțire de altfel. Voi puteți prelucra și aici marginea aceasta cu roz dacă doriți. Eu nu-mi doresc, vreau să rămână așa, pur și simplu. Sau cu ce culoare asortați dumneavoastră, că nu este cazul să o faceți la fel ca a mea. Uitați, așa arată hăinuța mea în întregime. Eu sper din suflet să vă placă. Vedeți aici, ea vine cu ușor volum în partea de jos. Vă dați seama cât de frumoasă arată pe un copilaș îmbrăcată. Mânecuțele și ele cu bata aceasta îndoită. Mie îmi place foarte mult rezultatul. Dacă și dumneavoastră vă place, atunci vă invit să o lucrăm împreună. Și dacă o veți face, vă rog din tot sufletul meu să veniți în grupul meu cu poze, să văd și variantele dumneavoastră de hăinuțe. Vă aștept pe grupul meu, îndrăgim și descoperim arta lucrului manual. Acum, altă mențiune am la dumneavoastră. Dacă acest tutorial v-a plăcut sau oricare altul dintre tutorialele mele, vă rog frumos să le distribuiți și pe paginile personale sau poate în alte grupuri, așa va fi un real ajutor pentru mine, că eu fiind la început mă pot vedea mai mulți oameni și ne putem strânge mai mulți aici și putem face lucruri frumoase împreună. Vă mulțumesc tare, tare mult pentru tot. Am tot mișcat aici hăinuța mea să o vedeți. Haideți să vă arăt puțin și partea din spate chiar. Uitați cum se așează gulerașul acesta aici pe partea din spate. Vedeți? Așa arată ea și pe partea din spate. Vă spuneam că vă mulțumesc tare mult. Până data viitoare vă doresc mult spor în toate, multă sănătate și o zi frumoasă. La revedere, dragii mei!